Acum putem vedea cum ne uităm la temperatura uleiului din cutie la un DSG de 7 trepte, un Tiguan Airline. Intrăm aici, selectăm Volkswagen, selectăm automat mașina, ne-am selectat-o, ne uităm aici la Tiguan 2018, diagnostic, dăm la control unități, după aia intrăm aici la transmisie, îi dăm OK, după aia intrăm la aici, sus, la transmisie, am intrat greșit. Bun, și acum intrăm la Red Data Stream. Și mergem aici la Single Data Stream. Și aici selectăm Control Modul Temperatură și mai mergem jos și selectăm ATF. Să vedem unde îl găsim. Uite-l, ATF temperatură aici. Da? ATF temperatură, deselectăm ăstălalt și dăm OK. Și aici ne arată temperatura din cutie. Control module temperatură și ATF temperatură. Mulțumim!